Doamnelor și domnilor, știu, astăzi este ziua lui Brâncuș și o să vorbim despre asta într-un mod în care nu s-a vorbit toată ziua, pentru că, din păcate, a fost o rușine. Dar astăzi este de asemenea ziua unui om foarte iubit pe bună dreptate. Un om care a fost la această emisiune nu cu mult timp în urmă și m-am bucurat atât de tare să văd un număr mare de oameni care l-au urmărit. Un om care are o forță interioară, morală, uriașă, care este o lecție și care probabil va deveni în timp unul dintre cei care vor inspira cel mai mult generația tânără și pe toți cei care suntem poate descurajați sau poate avem, eu știu, întrebări, dileme cu privire la viața noastră. Dragii mei, astăzi este ziua lui Mihăiță Neșu. La mulți ani, Mihăiță, sunt tare bucuros că ești în direct la această emisiune de ziua ta. La mulți ani. O să vedeți ce-și dorește Mihăiță în scurtă vreme și o să puteți să îi dați un cadou în seara asta. La mulți ani, ce faci? Cum te simți? Mulțumesc, mulțumesc! Salutări la toată lumea! Arăți impecabil de ziua ta și lumina ta din ochi în seara asta o să vedem are și o justificare. Cum ți-ai petrecut ziua, Mihăiță, astăzi? Ziua ta de naștere? La lucru! La lucru. Am combinat munca cu terapia și cu vizite la fundații, cu copiii, acasă, cu prietenii. Cam asta am făcut toată ziua. Absolut minunat. Mihăiță, uite, vreau să mergem direct la ceea ce am vorbit să facem în seara asta, pentru că tu îți dorești în mod special ceva pentru ziua ta. Dar înainte să ne spui ce îți dorești pentru ziua ta, spune-ne, te rog, spune-ne tuturor, vestea cea mare. Ai fost în această emisiune, ai vorbit despre proiectul tău, am arătat ce faci tu pentru copii și am arătat planul tău fabulos de a face un centru de recuperare extraordinar pentru copiii care au nevoie și o să ne explici tu de fapt căror copii și ce nevoi tratează. Dar dă-ne vestea cea mare, câți bani s-au strâns pentru visul tău, pentru proiectul tău? Deci până acum de asta mi-a și dorit mult să reușesc să intru să vă spun, fiindcă majoritatea celor care au donat SMS au fost de la voi, de la Antena 3. S-au strâns până acum aproximativ 140.000 de euro din SMS și aproximativ 260-270.000 de euro din sponsorizări de la firme și donații și astfel am reușit să cumpărăm și pământul, să facem un pas mare și mi-am dorit mult de tot să fac anunțul ăsta, să știe toată lumea că proiectul e în desfășurare. Am cheltuit 210.000 pe pământ, el a costat 9 euro pe metru pătrat. A costat ca să știe toată lumea că noi vrem să facem public tot ce facem cu banii și chiar astăzi ne-am întâlnit și cu arhitecții și cu firma care o să ne ajute să construim. La momentul când stabilim toate detaliile, o să facem public și numele celor care ne sprijină efectiv cu construcțiile. Dar normal, până atunci mai avem nevoie de donații. Cine n-a trimis și vrea să ne susțină, să mai trimită SMS cu cred la 8844 și să doneze 2 euro pe lună, cât mai mult cât poate. Și ce e foarte important, acum de la 1 martie, pentru firme pot să ne redirecționeze 20% din impozitul pe profit pe primul trimestru, practic fără niciun cost. Cei 20% din cât au de dat la stat ni dau nouă dacă au încredere în ce facem. Noi am primit după emisiunea voastră și cu ce am mai promovat noi în decembrie am primit foarte multe sponsorizări și am fost foarte bucuros și așteptăm în continuare firme să se alăture proiectul nostru cu sponsorizări sau cu ce doresc să susțină. E foarte important pentru copii cu abilități care susținem noi și părinții lor. Dragii mei, aceasta este vestea cea mare pe care o dăm în această seară, pe care chiar Mihăiță Neșu o dă țării. Și anume, în urma emisiunii și în urma demersurilor pe care el le face în ultima vreme de comunicare, s-au strâns aproape 400.000 de euro. Iar vestea cea mare este că banii s-au strâns pentru teren și a și cumpărat terenul.
Ei bine, în această seară se rog pe colegii mei în direct, am uitat să-i rog asta dinaintea emisiunii, poate găsim repede în server, în momentul în care a venit Mihăiță la emisiune și am văzut atunci proiectul pe care el îl descria pentru copii. Proiectul este fabulos, este ca un fel de orășel pentru copiii care au nevoie de tratament și ce faci tu în momentul de față, Mihăiță, să se facă la o scară mult mai mare. Vestea fantastică pe care o dai în această seară, aproape 400.000 de euro și din banii aceștia deja ai cumpărat terenul și pentru cei care poate nu au văzut emisiunea de atunci, m-aș bucura mult să vedeți cum va arăta și cum arată proiectul Mihăiță. Deci, ai dat pe teren, Mihăiță, cât? 210.000 ai zis? 210.000, am cumpărat 23.020 de metri pătrați. 23.020 de metri pătrați. Bun. Eu sunt convins că știu răspunsul, chiar dacă n-am vorbit cu tine înainte de emisiune, ce-ți dorești de ziua ta? De ziua ta nu-ți dorești ceva pentru tine, nu-ți dorești ceva pentru, eu știu, apropiații tăi, îți dorești ceva, cred, pentru proiectul tău. Cei care vor în seara asta, astăzi de ziua ta, în zilele următoare să-ți facă un cadou, care ar fi cel mai potrivit cadou pe care l-ai vrea? Eu nu vreau nimic, pentru mine sunt foarte fericit și astăzi am văzut dragostea tuturor celor care sunt în jurul meu și fizic, dar și sufletește. Am primit foarte multe mesaje și pe rețele de socializare de la oameni care nu m-am așteptat să mă cunoască chiar. Și am fost surprins. Copiii de la fundație și părinții lor sunt tot timpul deosebiți. Îmi doresc, bineînțeles, că de când am început proiectul, numai asta am în minte, să strângem cât mai repede banii pentru centru. Planul meu, acum cum vrea Dumnezeu, până acum coincide cu planul Dumnezeu și planul meu și mă bucur asta că înseamnă că e de folos ce facem. Noi așa ne-am propus să luăm pământul până la sfârșitul lunii ianuarie și acum din februarie am început toată birocrația care sperăm să nu ne încetinească prea mult cu legalizarea terenului, cu proiectele, cu avizele, cu tot ce trebuie, cu stabilirea detaliilor cu diferiți furnizori de diferite chestii care avem noi nevoie și bineînțeles, cel mai mult îmi doresc să se strângă cât mai multe SMS-uri și îmi doresc mult și firmele care chiar pentru ele e cel mai simplu și fără niciun cost să ne direcționeze 20% din impozit pe profit, contabilii lor știu cel mai bine. E o procedură foarte simplă, nu-i costă nimic, numai în loc să dea 100% impozit la stat, dau 80% și 20% către noi. Cam asta e dorința mea și de ziua mea și până reușim să construim centru, asta ne rugăm și să ne ajute Dumnezeu să facem ce de folos pentru copiii cu dizabilități. Dragă Mihăiță, în timp ce tu vorbeai și spuneai toate aceste lucruri minunate, oamenii pot să vadă în video planul tău, visul tău, care este nu doar un vis, de foarte multe ori ne gândim la lucruri frumoase și, eu știu, le visăm așa abstract. Nu, aici este un plan concret, cu fiecare etapă, cu tot ceea ce vedeți dumneavoastră este acest centru pentru copii cu dizabilități, care se va numi Sfântul Nectarie a Fundației lui Mihăiță Neșu și ce vedeți în locul acesta este un plan făcut cât se poate de riguros, de scrupulos și șoc. Ceea ce vedeți, proiectul acesta a fost desenat folosind programe de IT destul de sofisticate, chiar de Mihăiță Neșu. Este proiectul lui de suflet, este lucru pe care vrea să-l facă pentru copiii cu dizabilități și este fantastic pentru cei care au văzut emisiunea noastră. Viața multor copii a fost schimbată venind la fundația lui Mihăiță Neșu, chiar dacă nu are toate aceste facilități, chiar dacă nu are tot ce vedeți aici și pentru care Mihăiță luptă în momentul de față. Ei bine, dragii mei, viețile multor copii și ale multor familii au fost schimbate prin ceea ce îl face. Mihăiță, deci ai strâns până în momentul de față 400.000, o parte din ei pe SMS, altele de la firme. Da. Faci apel la cei care au companii să doneze, așa cum legea permite, în continuare. Întrebare, de câți bani mai ai nevoie? Păi, diferența până la 3 milioane. Diferența până la 3 milioane. Pare mult, dar faptul că în doar câteva luni de zile ai strâns 400.000, eu am toată încrederea că vom face o emisiune în curând de la centrul pe care tu îl vei ridica și toată țara se va minuna de realmente ce va fi o minune. Pentru că tu ești o minune, iar modul în care tu reușești să dai din minunea pe care Dumnezeu o face în fiecare zi pentru tine este ceva ce pe mine mă impresionează mult. Dragule,
am vorbit despre centru, cei care au trebuit să audă au auzit. Spune-ne, te rog, ceva din sufletul tău, din inima ta, în acest moment foarte important al vieții tale. Ai avut niște ani frumoși, complicați, dureroși. Ce ai vrea tu să ne spui în seara asta din suflet la... Iartă-mă că te întreb direct, câți ani ai împlinit astăzi? 37. 37. Ce vrei tu să ne spui din inima ta la acest moment important din viața ta, când în mod inevitabil toți ne oprim, ne gândim care a fost drumul nostru până la momentul respectiv, ce ne dorim mai departe, mulțumim lui Dumnezeu. Spune-ne tu ceva din suflet. Eu sunt foarte recunoscător că am reușit să ajung până la vârsta asta, chiar dacă e o vârstă tânără, să zic așa, cam ești pe la jumatea vieții, așa să zic, dar după accidentul care l-am suferit și gravitatea lui, sunt foarte recunoscător că încă după 9 ani sunt într-o stare fizică bună, nu pot să mă plâng de nimica și, bineînțeles, sunt foarte recunoscător că Dumnezeu a rânduit viața mea după accident în așa fel încât să adune așa de mulți oameni în jurul meu care să aibă grijă de mine, efectiv, și să aibă grijă și de fundație și astfel să se formeze în jurul meu un grup de oameni plin de dragoste care, practic, mă duc și pe mine cu dragostea lor mai departe și din grupul acesta faceți parte și voi și mereu vă pomenim, a fost o experiență extraordinară drumul la București, ne-a plăcut foarte mult prima mea venire într-un studio TV, a fost o bucurie mare și de asta am dorit și acum de ziua mea să intru, să spun la oameni tot ce am reușit să facem până acum, să știe că investiția lor, cât de mică sau cât de mare, se folosește cu cât mai multă eficiență putem. La 37 de ani, ce să zic, mă simt un om bucuros și, efectiv, ce ține de mine, sper să mă ajut Dumnezeu să țin calea cea dreaptă, credința dreaptă și să ajung la sfârșit la mântuire și să devin în fiecare zi un om mai bun, să supăr cât mai puțină lume și să ajut cât mai mulți oameni, fiindcă, practic, așa merge lumea asta cum trebuie, dacă ne ajutăm unii pe alții și când avem nevoie și când avem, suntem mereu unii lângă alții și atunci totul e minunat. Mihaiță, tu ești unul dintre eroii mei. Și spun asta nu pentru că e ziua ta. O știi că o spun din suflet. Te admir foarte tare, te iubesc ca pe fratele meu și mulțumesc Dumnezeu și mă rog astăzi ca anii care vor veni să fie ani în care să te bucuri de ceva ce tu radiezi cu o forță incredibilă. Momentul în care, iată, construiești centrul ăsta pentru copii cu dizabilități, momentul în care tu faci deja astea, se vede pe fața ta o bucurie ce nu e omenească. Parcă este dintr-o altă lume, o lume mai bună. Îți spun din tot sufletul la mulți ani și te admir nu doar pentru forța ta de a face lucrurile astea, ci inclusiv pentru modul în care tu te-ai gândit că ai strâns o sumă importantă de bani. Oamenii au avut așa de mare încredere în doar câteva luni de zile să doneze 400.000 de euro, să-ți dea pe mână, să faci ce crezi tu cu ei. Și tu te-ai gândit să dai un raport a celora care au donat în detaliu. Asta am făcut cu banii voștri, terenul ăsta l-am cumpărat așa, restul urmează, hai să construim împreună ceva care să rămână pentru acești copii și să schimbe viața a mii, zeci de mii, poate sute de mii de copii în timp. Iar toate lucrurile astea, așa cum ești tu construit de Dumnezeu și așa cum tu ai înțeles să îți duci viața, în ciuda faptului că ai trăit această experiență dramatică, pentru mine ești o sursă inepuizabilă de inspirație și sunt așa de fericit că de ziua ta, iată, suntem împreună. Îți mulțumesc din suflet. Dacă vreți să-i faceți un cadou lui Mihăiță Neșu de ziua lui, donați în această seară. Mihăiță, încă o dată, care este SMS-ul? SMS-ul este 8844 și cine dorește să doneze 2 euro pe lună, să trimită, cred, la 8844
sau dacă are o firmă cu profit mare, să ne direcționeze impozitul pe profit, asta tot specific acum că urmează să dea la stat impozitul și să nu dea pe tot la stat, dacă am credere în noi. Referitor la ce ai zis tu cu raportul, da, eu mă simt obligat să fac lucrul acesta, având în vedere faptul că noi suntem o fundație caritabilă și 80% ne bazăm pe banii oamenilor. Și atunci mi se pare normal ca oamenii din când în când cât mai des să afle ce s-a făcut cu banii lor și să știe și să decidă ei dacă am făcut ce trebuie și dacă ne mai susțin în continuare. Noi credem că copiii cu dizabilități au foarte mare nevoie de susținere. Noi încercăm să le oferim terapii caritabile la prețuri cât mai mici ca să poată să-și permită perioade cât mai lungi, nelimitat dacă s-ar putea și încercăm să facem și locuri cât mai multe de terapie, dar bineînțeles pentru asta avem nevoie de susținerea oamenilor și mi se pare normal să le zicem mereu ce facem cu banii, mai ales când sunt sume așa de mari. La mulți ani, Mihăiță, te iubesc din tot sufletul, să ne vedem Mulțumesc. Cu drag curând și să ne bucurăm împreună de faptul că visul tău s-a împlinit. Mulțumesc! Mulțumesc și eu! Dragii mei, Dumnezeu a făcut o minune cu viața lui Mihai Țăneșu atunci când era sigur că și-o pierde. Dumnezeu a salvat viața. Și în fiecare zi Mihaiță demonstrează că se poate face din imposibil posibil. Cum ar fi ca într-un timp record banii să strângă, acest centru să se construiască cât mai repede și copiii care au nevoie să poată să beneficieze de aceste lucruri, iar ceea ce face el să nu fie doar un centru pentru copii cu dizabilități, ci să fie un punct din care toată lumea să creadă. Cuvântul cheie pentru cei care dau mesaje pe SMS este cred. Și eu cred că Mihai Țăneșu poate să facă o minune în viața acestei țări, în primul rând, prin forța